achando, e acum se cunosc după ce nu puteți să caut pe licul. Dacă a dat la procurer. Alaikum salam. Arkadaş. Ama băi, mari copii mei, sunteți frații mei, nu vorbiți la ele. Bă, frig, băi, frig. A fost toată ziua frumoasă. Cum mai e frig? Ia uzi, bă! Pus melodia asta din cauza la și percuța asta. Vă pup, bă, vă pup. Bă, sunt în familie. Ia un pic și mă simt bine ca de obicei. Am văzut un live care e fratele meu ăla de 30 de ani. Vorbesc de Marius Gemănaru. Îmi doare Aurel și Marius, de fratele meu. Mai greșim. Așa vreau eu să fii treaba bună cu toți ăștia noștri. Noi împreună avem alt dușman care îi decidă pe noi că suntem simpatici. Și declar aici, Marius Gemănaru e fratele meu. Și Marius cel, da? Marius e fratele meu. Mai o leacă mai mult. Și nu se superi Marius, că îl jur. Băi! Toți suntem acolo, nervoși, dar nu... Ne iubim, băi, ne iubim de 30 ani. Eu pot să aud ceva, că spun aici, băi. Moare copiii mei să nu vorbesc cu gemănarii, cu toată rasa lui. Să aud ceva de ei, îi las. Nu vorbesc cu ei, vin, fac treaba și plec. Și nu mă vorbesc cu ei iar, dar fac treaba mea. Cu ăștia nu de asta fac live. Fac și un live. Ne întregem, că a fost ziua lui Babi. Dăm și noi ceva. Mâncăm și noi, cum are fata mea. Este ciuperci. Ciupercuții. Marius, te-am sunat, te-am văzut live-ul, băi. Dacă nu făceai tot, fratele meu rău. Te-am sunat și dormeai, eu le spun Loredana. Sună-mă și vină cu asta de bun știți. I-a pus ciuperci la foc și babuinii ăștia îmi dă de ea, nu știu cum se cheamă asta. Îmi arăt mâncarea și m-a dat mare că am mâncare, fructe de mare, m-a dat mare. Așa spun ăia care nu Mihalescu, vă arătați mâncarea. Dacă să mi arăt altceva, nu mâncarea, ui. Mâncarea vă dau vouă, la ăia care vorbiți aiurea. Cum v-am mai dat, vă mai dau. Ăia că vă faceți nebuni. M-a sunat cineva să nu mai răs masa. Are masa, băi, e bunii. Așa la pârnaie, că tot la fel vă vedeți, așa la pârnaie. La pârnaie și mai la pârnaie, vă vedeți să mâncări. Dar la pârnaie, când mâncați de pe masa mea. Nu mai arătam, n-aveam telefoane să filmăm. Nebunilor, nebuni proști.
Aia fac nebunii, dar care fac fapte, nu nebun prost. Nu mă dați mesaj, care-s masa, mâncarea. Aia e pentru așa de gustare. Eu dacă vreți să vă arăt altceva, nu masa nebunilor. Dacă îl mâncați din pula asta, la părnaie, nu mai mi-arăta masa, vă convinea. Acum în liber nu vă convine că vreți să vă spun adevăr. Nu vă convine, băi, că nu puteți și voi. Nu. Unde pula mea e cu 30-40 de milioane să faci o masă? Când îți permiți? Noroc cu met, noroc cu el. Știți voi la cine mă refer, băi, care m-a sunat cineva să nu mai faci la să-ți arăți masa. De cine mă să nu mi-arăt masa? Dar eu arăt masa cu mâncarea și cât pula mea fac. Vorbesc prost aici. Dar arătați și voi, băi, odată în viață. Arătați și voi la Pârnai, n-ați arătat, în Libertate n-ați. Ce pula mea mâncați voi? Cai morți, ce pula mea mâncați? Cine are noroc, pune piatră și de sare. Cine are noroc, Bă! pune piatră și de sare. Vă pupi toți băieții care sunteți curați la suflet. În restul, suferiți așa în voi. Știți voi la cine mă refer? Nu de la... Acum nu vorbesc la roman. După roman. Județul Neamț, știți voi, care spuneți că mi-era mâncarea. Ca mea-s mâncarea la toate. Te pup, te pup. Este fel. I love you. Altă vrăjeală nu mai găseai. Și nu Melișor să nu mai facă la să arate mâncarea. Ca mea-s pula. Dar eu mi-era mâncarea de 100. Dar nu arăt. Vă dau să mâncați. V-am dat, vă dau. Păi când aveți o găină pe masă și 3 cartofi, v-au arătat. În fine, e diferență între noi. Vă știți? Vreți să fiți mașoți? Gratis. Ia uzi. E de rușine. Cum se numesc astea? Astea. Cine are noroc, pune piatră și de sare. Cine are noroc, pune piatră În milion, 300-400 de grame. Te pup pe mine, te pup. Un metru. Noroc, frate, noroc, noroc, noroc. Dreaptă mică. Noroc, noroc. Pelin, te pup. Îi deranjează pe unii. Auzi, să nu mai rămas, auzi. Eu dacă vreau să mă dau mare a rămasă. Și arăt. Mă face... Au! Te pup, Hurmuzac, fratele nostru. Te iubesc. Te pup, Gabi. Darine. Băi, nebunilor, ăștia care îi sunați pe alții, fii atent. Băi, ăla, că n-ai spus tu că mi-a masă. Dar eu dacă vreau să arăt ceva, nu mi-a rămasă. Hei! Dacă vreau să arăt ceva, nu mi-a rămasă.
Arată o hârtie de asta. Ai înțeles? Te pup, Maricel Hasan, te pup. Mai înțeles? Aveți voi invidii să moară copiii mei și frații mei acum, că nu mănânc fructe de mare. Să pleci. Spuneați voi, îți arată masa. Scuze-mă, nu mai arată masa. Mi-arăt una de asta. Să moară copiii mei, așa de un split. Ei, panoramilor, ei. N-avea ce să vorbesc de invidii, înțeles masa. Are și masa, are și masa. Tu ce arăți? Uite ce mănânc eu la masă. Nu știu cum se numesc astea dacă ești bulangiu. Nu știu cum se numesc. Așa lucrăm noi. Acum mă super odată, îți dau și numele, și îți întreb cine ești tu, ce istorie ai tu, și ce bei tu, ce mănânci și ce bani ai, și ce case ai și ce ai, pula mea. Ia-l! Sunt puțina Apei. Ăla băi, ăla băi. Ultima vrăjeală asta ați găsit-o, că nu mi-a rămas. I-a arătat și voi odată, una. I-am v-am arătat și la Pârnaie și în Libertate. Și nu masă cu șuncă și cu masa de asta, cu codiță de asta, codița. Doar copii mei, voi când muriți, unii dintre voi, muriți supărați. Știți voi la cine mă refer? De la Piatra Neamț. Nu deranja masa mea, piesele mele. Dar la Pârnaie vă deranja când vă dați. Te pup, Doroșcane, te pup. Mersi, Mihai Popovici. Te pup. Bă, a fost el, frate, lui Gabi și ne drăgem. A stat o zi în casă, l-a recuperat și acum ne drăgem. Felul de asta, mă! Să pară copiii mei. Da, să mă dau de mine. Cu pe mână. Băi, nu mă faceți să vă arăt masa. Vă arăt hârtii de alea colorate. Ia-uzi! Era acum, băi, bă, 20 de ani. Ai dat de somn.
N-am uitat, nu m-a sunat. Ei, sunt colea, du-te încolo. Ines, Florin. Da, cu știu. Ei, ce vrea ea? Fumați era la, te voi, fumare copii mei. Bravo! Te pup, Florin, la fel. Doroșcane, trească toți copiii tăi și totul. I love you. Unde voi să spun? Eu nu aștept, viață, unde voi să spun? Ei. Ia uite, băi, melodii, talent. Ei. Adu alea, băi. Ei. Zi, băi. Ce mai... Vrei să spun ceva? Ce vrei? Eu? Aici? Hai, spune și eu o vorbă, așa, cu altă plană, da? Bine, băi! Ascultați o vorbă de la mine și băgați-vă șurubul la cap. Cel mai mult mă iubesc pe mine singur. Prea mult mă iubesc. Lăsați șmecheria dacă nu puteți să o conduceți. Lăsați-o jos și faceți-vă dulci. Faceți să ni se râdim. O duceți bine ca de obicei. Scoate de aici. Dacă vă dai în șmecherii, o duci rău. Repet, vorbile astea le-ai fost ai pentru ea de la Piatra, nu pentru toți, pentru unii care se fac deci băieți buni, e frate cu noi, dar au izgârii, mă deranjează masa mea, dar la Pârnai nu mă deranja masa mea, că mă dădeam. Dar în libertate când mă sunați, să vrei 300 de euro, 500 de euro, nu te deranjează. Ia bate și voi! Una, o masă! Arătați și voi fructe de mari, de rușine să vorbesc. Să vorbesc despre voi. Arătați una de 50 de euro și o masă, schimbă răgala. Zei, ușor. Te-ai ști ce multe și ce mult mai chinuie pentru zilul tău murit. O, cine te va mai iubire, cine te va mai iubire. I love you, Ravin. Au venit copiii mei, viața mea. Și vă recomandă de la restaurant, copiii mei să moară ei, din figuranți, a pofte de alea, să moară ei de la fructe de mare pe masă, am de alea. Vrea, se pare bine că-s viață copiii mei. În timp se sun, de aici, de la mine sun. Și revin.